frumos din lacrimă de Mihai Eminescu. În vremea veche, pe când oamenii, cum sunt ei azi, nu erau decât în germenii viitorului, pe când Dumnezeu călca încă cu picioarele sale sfinte pietroasele pustii ale pământului, în vremea veche trăia un împărat întunecat și gânditor ca miază noaptea, și avea o împărăteasă tânără și zâmbitoare ca miezul luminos al zilei. 50 de ani de când împăratul purta război cu un vecin al său. Murise vecinul și lăsase de moștenire fiilor și nepoților ura și vrajba de sânge. 50 de ani și numai împăratul trăia singur ca un leu îmbătrânit, slăbit de lupte și suferințe, împărat ce în viața lui nu râsese niciodată, care nu zâmbea nici la cântecul nevinovat al copilului, nici la surâsul plin de amor al soției lui tinere, nici la poveștile bătrâne și glumețe ale ostașilor înălbiți în bătălii și nevoi. Se simțea slab, se simțea murind și n-avea cui să lase moștenirea urii lui. Trist se scula din patul împărătesc de lângă împărăteasa tânără, pat aurit, însă pustiu și nebinecuvântat. Trist mergea la război cu inima neîmblânzită și împărăteasa sa, rămasă singură, plângea cu lacrimi de văduvie singurătatea ei. Părul ei cel galben ca aurul cel mai frumos cădea pe sânii ei albi și rotunzi, și din ochii ei albaștri și mari curgeau și roaie de mărgăritare apoase pe o față mai albă ca argintul crinului. Lungi cearcăne vinete se trăgeau pe fața ei albă ca o marmură vie. Sculată din patul ei, ea se aruncă pe treptele de piatră unei bolte în zid, în care veghea, deasupra unei candele fumegânde, icoana îmbrăcată în argint a Maicii Durerilor. Înduplecată de rugăciunile împărătese îngenunchiate, ploapele icoanei reci se umesiră și o lacrimă curse din ochiul cel negru al mamei lui Dumnezeu. Împărăteasa se ridică în toată măreața ei statură, atinse cu buza ei seacă lacrima cea rece și o supse în adâncul sufletului său. Din momentul acela, ea purcese îngreunată. Trecu o lună, trecură două, trecură nouă și împărăteasa făcu un fecior alb ca spuma laptelui, cu părul bălai ca razele lunii. Împăratul surâse, soarele surâse și el în înfocata lui împărăție, chiar stătu pe loc, încât trei zile n-a fost noapte, și numai senin și veselie. Vinul curgea din butii sparte și chiotele despicau bolta cerului. Și puse mama numele Făt Frumos din lacrimă. Și crescu și se făcu mare ca brazii codrilor, creștea într-o lună ca alții într-un an. Când era destul de mare, puse să-i facă un buzdugan de fier. Îl aruncă în sus de despică bolta cerului, îl prinse pe degetul cel mic și buzduganul se rupse în două. Atunci puse să-i facă unul mai greu, îl aruncă în sus aproape de palatul de nor al lunii. Căzând din nori, nu se rupse de degetul voinicului. Atunci
Văd frumos își luă ziua bună de la părinți, ca să se bată el singur cu oștile împăratului cel dușmănea pe tată său. Puse pe trupul său împărătesc haine de păstor, cămeșă de borangic țesută în lacrimile mamei sale, mândră pălărie cu flori, cu cordele și cu mărgele rupte de la gâturile fetelor de împărați. Își puse în brâul verde un fluier de doine și altul de hore, și când era soarele de două suliți pe cer, a plecat în lumea largă și în toiul lui de voinic. Pe drum horea și doinea, iar buzduganul și-l arunca să spintece nori, decădea departe tot cale de-o zi. Văile și munții se uimeau auzindu-i cântecele, apele își ridicau valurile mai sus ca să-l asculte, izvoarele își tulburau adâncul ca să-și azvârle afară undele lor, pentru ca fiecare din unde să-l audă, fiecare din ele să poată cânta ca dânsul când vor șopti văilor și florilor. Râurile se cioroiau mai jos de pruiele melancolicilor stânge, învățau de la păstorul împărat doina iubirilor, iar vulturii ce stau amuțiți pe crestele seci și sure ale stâncelor înalte, învățau de la el țipătul cel plâns al jalei. Stăteau toate uimite pe când trecea păstorul împărat, toinind și horind. Ochii cei negri ai fetelor se umpleau de lacrimi de dor, și în piepturile păstorilor tineri, rizimați cu un cod de o stâncă și cu o mână pe bâtă, încolțeau un dor mai adânc, mai întunecos, mai mare, dorul voiniciei. Toate stelele stăteau în loc, numai Făt Frumos mergea mereu, urmărind cu cântecul dorul inimii lui și cu ochii buzduganul, ce sclipea prin nor și prin aer ca un vultur de oțel, ca o stea năstrăvană. Când era înspre sara zilea a treia, buzduganul căzând se izbi de o poartă de aramă și făcu un vuiet puternic și lung. Poarta era sfărâmată și voinicul intră. Luna răsărise dintre munți și se oglindea într-un lac mare și limpede ca seninul cerului. În fundul ei se vedea, clipind de limpede ce era, un nisip de aur, iar în mijlocul lui, pe o insulă de smarald, înconjurat de un crâng de arbori verzi și stufoși, se ridica un mândru palat de o marmură ca laptele, lucie și albă, atât de lucie încât în ziduri răsfrângea ca într-o oglindă de argint. Dumbravă și lungă, lac și tărâmuri, o luntre aurită veghea pe undele limpezi ale lacului lângă poartă și în aerul cel curat al serii tremurau din palat cântece mândre și senine. Văd frumos se sui în luntre și, văzlind, ajunse până la scările de marmură ale palatului. Pătruns acolo, el văzu în boltele scărilor candelabre cu sute de brațe și în fiecare braț ardea câte o stea de foc. Pătrunse în sală. Sala era înaltă, susținută de stâlpi și de arcuri, toate de aur, iar în mijlocul ei stătea o mândră masă acoperită cu alb, talgerele toate săpate din câte un singur mărgăritar mare. Iar boierii ce ședeau la masă în haine aurite, în scaune de catifea roșie, erau frumoși ca zilele tinereții și voioși ca horele. Dar mai ales unul dintre ei, cu fruntea într-un cerc de aur bătut cu diamante și cu hainele strălucite, era frumos ca luna unei nopți de vară. Dar mai mândru era Făt Frumos. "Bine ai venit, Făt Frumos," zise împăratul.
Am auzit de tine, da, de văzut nu te-am văzut. Bine te-am găsit, împărate, deși mă tem că nu te-ai lăsa cu bine, pentru că am venit să ne luptăm greu, că destul ai viclenit asupra tatălui meu. Ba, n-am viclenit asupra tatălui tău, ci totdeauna m-am luptat în luptă dreaptă. Dar cu tine nu mă-i bate, ci mai bine îi spune lăutarilor să zică și cuparilor să umple cupele cu vin. Și-om lega frăție de cruce pe cât o-n fi și-om trăi. Și se sărutară feciorii de împărați în urările boierilor și băură și se sfătuiră. Împăratul îi zise lui Făt Frumos: de cine lume te temi tu mai mult și mai mult? De nimeni lumea asta, afară de Dumnezeu. Dar tu? Eu iară de nimeni, afară de Dumnezeu și de mama pădurilor, o babă bătrână și urâtă care umblă în împărăția mea de mână cu furtuna. Pe unde trece ea, fața pământului se usucă, satele se risipesc, târgurile cad năruite. Mers am eu asupra ei cu bătălie, dar n-am isprăvit nimica. Ca să nu-mi prăpădească toată împărăția, am fost silit să stau la învoială cu ea și să-i dau ca bir tot al zecelea din copiii supușilor mei. Și azi vine ca să-mi ieie birul. Când sună miază noaptea, fețele mesenilor se posomorâră, căci pe miază noapte călare, cu aripi vântoase, cu fața zbârcită ca o stâncă și scobită de pâraie, cu o pădure în loc de păr, urla prin aerul cernit mama pădurilor cea nebună. Ochii ei, două nopți tulburi, gura ei, un hău căscat, dinții ei, șiruri de pietre de muri. Cum venea voind, Făt Frumos o apucă de mijloc și-o trânti cu toată puterea într-o piuă mare de piatră. Peste piuă prăvăli o bucată de stâncă pe care o legă din toate părțile cu 7 lanțuri de fier. Înăuntru baba șuiera și se smulgea ca vântul închis, dar nu-i folosea nimica. Veni iar la ospăți, când, prin bolțile ferestrelor, la lumina lunii, văzură două dealuri lungi de apă. Ce era? Mama pădurilor, neputând să iasă, trecea peste ape cu piuă cu tot și brăzda fața în două dealuri. Și fugea mereu, o stâncă de piatră îndrăcită, făcându-și cale prin păduri, brăzdând pământul cu dură lungă, până ce se făcu nevăzută îndepărtarea nopții. Făt Frumos ospătă ce ospătă, dar apoi, luându-și buzduganul de umăr, merse mereu pe dâra trasă de piuă, până ce ajunse lângă o casă frumoasă, albă, care sticlea la lumina lunii în mijlocul unei grădini de flori. Florile erau în straturi verzi și luminau albastre, roșii închise și albe, iar printre ele roiau fluturi ușori ca sclipitoare stele de aur. Miros, lumină și un cântec nesfârșit, încet, dulce, ieșind din roirea fluturilor și albinelor, îmbătau grădina și casa. Lângă prispă stăteau două butii cu apă, iar pe prispă torcea o fată frumoasă. Haina ei albă și lungă părea un nor de raze și umbre, iar părul ei de aur era împletit în cozi lăsate pe spate, pe când o cunună de mărgăritărele era așezată pe fruntea ei netedă. Luminată de razele lunii, ea părea muiată într-un aer de aur. Degetele ei, ca din ceara albă, torceau dintr-o furcă de aur și dintr-un fuior de o lână ca argintul. Torceau un fir de mătase albă, subțire, strălucită, ce semăna mai mult cu o fierasă de lună ce cutreiera aerul decât a fir de tors. La zgomotul ușor al pașilor lui Făt Frumos,
Fata își ridică ochii albaștri ca undele lacului. Bine ai venit, văd frumos, zise ea cu ochii limpezi pe jumătate închiși. Cât e de mult de când te-am visat. Pe când degetele mele torceau un fir, gândurile mele torceau un vis, un vis frumos, în care eu mă iubeam cu tine. Făt frumos, din fuior de argint torceam și eram să țes o haină urzită în descântece, bătută în fericire, s-o porți, să te iubești cu mine. Din tortul meu ți-aș face o haină, din zilele mele o viață plină de dezmiertări. Astfel, cum privea umilită la el, fusul ei scăpă din mână și furca căzu alături de ea. Ea se sculă și, ca rușinată de cele ce zise, mâinile ei spânzură în jos ca la un copil vinovat și ochii ei cei mari se plecară. El se apropie de ea, cu o mână-i cuprinse mijlocul, iar cu cealaltă-i dezmiertă încet fruntea și părul și-i șopti. Ce frumoasă ești tu! Ce dragă mi-ești! A cui ești tu, fata mea? A mamei pădurilor, răspunse ea suspinând. Mă vei mai iubi tu acum, când știi a cui sunt? Ea înconjură cu amândouă brațele ei goale crumazul lui și se uită lung la el, în ochii lui. Ce-mi pasă a cui ești? Destul că te iubesc. Dacă mă iubești, să fugim atunci, zise ea, lipindu-se mai tare de pieptul lui. Dacă te-ar găsi mama, ea te-ar omorâ, și dacă ai murit tu, eu aș înnebuni, ori aș muri și eu. N-ai frică, zise el, zâmbind și desfăcându-se din brațele ei. Unde-i mumă ta? De când a venit, se zbuciumă în piua în care ai încuiat-o tu și roade cu colții la lanțurile ce-o închid. Ce-mi pasă? Zise el, repezindu-se să vadă unde-i. Fă-t frumos, zise fata, și două lacrimi mari străluciră în ochii ei. Nu te duce încă. Să te învăț eu ce să facem ca să învingi tu pe mama. Vezi tu buțile astea două? Una-i cu apă, alta-i cu putere. Să le mutăm una în locul alteia. Mama, când se luptă cu vrăjmașii ei, strigă când obosește. Stai să mai bem câte o leacă de apă. Apoi ea bea putere în vreme ce dușmanul ei nu mai apă. De aceea noi le mutăm din loc. Ea nu va ști și va bea numai apă în vremea luptei cu tine. Precum au zis, așa au și făcut. El se repezi după casă. Ce faci, babă? Strigă el. Baba, devenind, se smulse odată din piu în sus și rupse lanțurile, lungindu-se slabă și mare până în nori. A, bine că mi-ai venit, făt frumos, zise ea, făcându-se iar scurtă. Ia, acum hai la luptă, acum oi vedea cine-i mai tare. Hai, zise făt frumos. Baba l-apucă de mijloc, se lungi repezindu-se cu el până în nori, apoi îl izbi de pământ și îl băgă în țărână până la glezne. Făt frumos, o izbi pe ea și o băgă în pământ până în genunchi. Stai să mai bem o leacă de apă, zise muma pădurilor ostenită. Stătură și se odihniră. Baba bău apă,
Văd frumos bău putere și un fel de foc nestins îi cutreieră cu fior de răcoare toți mușchii și toate vinele lui cele slăpite. Cu o putere îndoită, cu brațe de fier, o smuci pe babă de mijloc și o băgă în pământ până în gât. Apoi izbi cu buzduganul în cap și risipi creierii. Cerul încărunții de nori. Vântul începu a geme rece și a scutura casa cea mică în toate încheieturile căpriorilor ei. Șerpi roșii rupeau trăznind poala neagră a norilor, apele păreau că latră, numai tunetul cânta adânc ca un proroc al pierzării. Prin acel întuneric, deși nepătruns, văd frumos vedea albind o umbră de argint cu păr de aur despletit, rătăcind cu mâinile ridicate și palid. El se apropie de ea și o cuprinse cu brațele lui. Ea a căzut ca moartă de groază pe pieptul lui și mâinile ei reci se ascunseră în sânul lui. Ca să se trezească, el îi sărută ochii. Norii se rupeau bucăți pe cer, luna roșie ca focul se ivea prin spărturile lor risipite, iar pe sânul lui făt frumos vedea cum înfloreau două stele albastre, limpezi și uimite, ochii miresei lui. El o luă în brațe și începu să fugă cu ea prin furtună. Ea își culcase capul în sânul lui și părea că adormise. Ajuns lângă grădina împăratului, el o puse în luntre, ducând-o ca într-un leagăn peste lac. Smulse iarbă, fân cu miros și flori din grădină și clădi un pat, în care o așeză ca într-un cuib. Soarele, ieșind din răsărit, privea la ei cu drag. Hainele ei, umede de ploaie, se lipiseră de membrele dulci și rotunde. Fața ei, de o paloare umedă ca ceara cea albă, mâinile mici și unite pe piept, părul despletit și răsfirat pe sân, ochii mari, închiși și adânciți în frunte, astfel ea era de frumoasă, dar părea moartă. Pe acea frunte netedă și albă, făt frumos presură câteva flori albastre. Apoi șezu alături de ea și începu a toini încet. Atunci ea deschise ochii încă plini de visuri și, întinzându-se somnoroasă, zise încet și zâmbi: "Tu ești aici?" "Ba nu sunt aici, nu vezi că nu sunt aici?" zise el, mai lăcrămând de fericire. El o duse împăratului și o arătă, spunându-i că-i mireasa lui. Împăratul zâmbi, apoi îl luă de mână pe făt frumos, ca și când ar fi vrut să-i spuie ceva în taină, și-l trase la o fereastră mare, pe care se vedea lacul cel întins. Ci el nu-i spuse nimica, ci numai se uită uimit pe luciul lacului și ochii se umplură de lacrimi. O lebădă își înălțase aripile ca pe niște pânze de argint, și cu capul cufundat în apă, sfâșia fața senină a lacului. "Plângi, împărate," zise făt frumos. "De ce?" "Făt frumos," zise împăratul, "binele ce mi l-ai făcut tu mie nu ți-l pot plăti nici cu lumina ochilor,
oricât de scumpă mi-ar fi. Și cu toate astea, vin să-ți cer și mai mult. Ce, împărate? Vezi tu, lepădacea îndrăgită, de unde? Tânăr fiind, ar trebui să fiu îndrăgostit de viață. Și cu toate astea, de câte ori am vrut să-mi fac seama. Iubesc o fată frumoasă, cu ochii gânditori, dulce ca visele mării, fata Genarului, om mândru și sălbatic, ce-și petrece viața vânând prin păduri bătrâne. O, cât de aspru e el! Cât de frumoasă-i fata lui! Orice încercare de a o răpi a fost deșartă. Încearcă și tu, te rog. Ar fi stat, văd frumos, locului, dar scumpă-i frăția de cruce, ca oricărui voinic, mai scumpă decât zilele, mai scumpă decât mireasa. Împărate prealuminate, din câte noroace ai avut, unul a fost mai mare decât toate, acela că făt frumos ții frate de cruce. Hai că mă duc să răpesc pe fata Genarului. Și-și luă că ai ageri, că ai cu suflet de vânt, făt frumos, și era să plece. Atunci, mireasa lui, Ileana o chema, îi zise încet la ureche, sărutându-l dulce: nu uita, făt frumos, că pe cât vei fi tu departe, eu oi tot plânge. El se uită cu milă la ea, o mângâie, dar apoi, desfăcându-se de îmbrățișările ei, se avântă pe șaua carului și plecă în lume. Trecea prin codrii pustii, prin munți cu fruntea ninsă, și când răsărea dintre strânci bătrâne luna, cam palidă, ca fața unei fete moarte, atunci vedea din când în când câte o streanță uriașă atârnată de cer, ce înconjura cu poalele ei vârful vreunui munte. O noapte sfârtecată, un trecut în ruină, un castel numai pietre și ziduri sparte. Când se lumină de ziua, făt frumos vede că șirul munților dă într-o mare verde și întinsă, ce trăiește în mii de valuri senine, strălucite, care treieră aria mării încet și melodios, până unde ochiul se pierde în albastrul cerului și în verdele mării. În capătul șirului de munți, drept deasupra mării, se oglindea în fundul ei o măreață stâncă de granit, din care răsărea ca un pui alb o cetate frumoasă, care de albă ce era, părea poleită cu argint. Din zidurile arcate răsăreau ferestre strălucite, iar dintr-o fereastră deschisă se zărea printre oale de flori un cap de fată, oacheș și visător ca o noapte de vară. Era fata Genarului. Bine ai venit, făt frumos, zise ea, sărind de la fereastră și deschizând porțile mărețului castel, unde locuia singură ca un geniu într-un pustiu. Astă noapte mi se părea că vorbesc cu o stea și steaua mi-a spus că vii din partea împăratului ce mă iubește. În sala cea mare a castelului, în cenușa vetrei, veghea un motan cu șapte capete, care când urla dintr-un cap, se auzea cale de o zi, iar când urla din câte șapte capete, se auzea cale de șapte zile. Genarul, pierdut în sălbaticele sale vânători,
se depărtase cale de o zi. Făt frumos, luă fata în brațe și, punând-o pe cal, zburau amândoi prin pustiul lungului mării ca două abia văzute închegări ale văzduhului. Dar genarul, om înalt și puternic, avea un cal năzdrăvan cu două inimi. Motanul din castel mieună dintr-un cap, iar calul genarului necheză cu vocea lui de bronz. "Ce e?" îl întrebă genarul pe calul năzdrăvan. "Ți s-a urât cu binele?" "Nu mi s-a urât cu binele, ci de tine-i rău. Făt frumos, ți-a furat fata." "Trebuie să ne grăbim mult ca să-i ajungem." "Să ne grăbim și nu prea, pentru că-i putem ajunge." Genarul încălecă și zbură ca spaima cea bătrână în urma fugiților. În curând îi și ajunse. Să se bată cu el, Făt frumos nu putea, pentru că genarul era creștin și puterea lui nu era în duhurile întunericului, ci în Dumnezeu. "Făt frumos," zise genarul, "mult ești frumos și mi-e milă de tine. De astă dată nu-ți fac nimica, dar de altă dată ține minte." Și luându-și fata alături de el, pieri în vânt ca și când nu mai fusese. Dar Făt frumos era voinic și știa drumul înapoi. El se reîntoarse și găsi pe fată iar singură, însă mai palidă și mai plânsă ea părea și mai frumoasă. Genarul era dus iar la vânătoare, cale de două zile. Făt frumos luă alți cai din chiar grajdul genarului. Astădată plecară noaptea. Ei fugeau cum fug razele lunii peste adâncile valuri ale mării, fugeau prin noaptea pustie și rece ca două visuri dragi, și prin fuga lor auzeau miaunete lungi și îndoite ale motanului din vatra castelului. Apoi li se păru că nu mai pot merge, asemenea celor ce vor să fugă în vis, și cu toate astea nu pot. Apoi un nor de colb îi cuprinse, căci genarul venea în fuga calului, derupea pământul. Fața lui era înfricoșată, privirea cruntă. Fără de a zice o vorbă, el apucă pe Făt frumos și îl zvârli în norii cei negri și plini de furtuni ai cerului. Apoi dispăru cu fată cu tot. Făt frumos, ars de fulgere, nu căzu din el decât o mână de cenușă în nisipul cel fierbinte și sec al pustiului. Dar din cenușa lui se făcu un izvor limpede ce curgea pe un nisip de diamante. Pe lângă el, arbori înalți, verzi, tufoși, răspândeau o umbră răcorită și mirositoare. Dacă cineva ar fi priceput glasul izvorului, ar fi înțeles că jelea într-o doină, pe ileană, împărăteasa cea bălaie a lui Făt frumos. Dar cine să înțeleagă glasul izvorului într-un pustiu, unde până atunci nu călcase picior de om? Dar pe vremea aceea, Domnul umbla încă pe pământ. Într-o zi se vedeau doi oameni călătorind prin pustiu. Hainele și fața unuia strălucea ca albă lumina soarelui. Celălalt, mai umilit, nu părea decât umbra celui luminat. Erau Domnul și Sfântul Petru. Picioarele lor înfierbântate de nisipul pustiului călcară atunci în răcoarele și limpedele pârâu ce curgea din izvor. Prin cursul apei cu gleznele lor sfâșiau valurile până la umbritul lor izvor. Acolo Domnul băut din apă
și-și spălă fața sa cea sfântă și luminată și mâinile sale făcătoare de minuni. Apoi șezură amândoi în umbră, Domnul cugetând la Tatăl său din cer și Sfântul Petru ascultând pe cugete doina izvorului plângător. Când se sculară spre a merge mai departe, zise Sfântul Petru: Doamne, fă ca acest izvor să fie ce-a fost înainte. Amin, zise Domnul, ridicând mâna sa cea sfântă, după care apoi se depărtară înspre mare, fără a mai privi înapoi. Ca prin farmec pieri izvorul și copacii și făt frumos, trezit ca dintr-un somn lung, se uită împrejur. Atunci văzu chipul cel luminat al Domnului, ce mergea pe valurile mării, care se plecau înaintea lui întocmai ca pe uscat, și pe Sfântul Petru, care, mergând în urma lui și învins de firea lui cea omenească, se uita înapoi a sa și făcea lui Făt Frumos semn din cap. Făt Frumos îi urmări cu ochii până ce chipul lui Sfântul Petru se risipi în depărtare și nu se mai vedea decât chipul strălucit al Domnului, aruncând o dungă de lumină pe luciul apei, astfel încât, dacă soarele n-ar fi fost în amiazi, ar fi crezut că soarele apune. El înțelesese minunea învierii sale și îngenunchie spre apusul acelui soare dumnezeiesc. Dar apoi își aduse aminte că făgăduise a răpi pe fata genarului și ceea ce făgăduiește voinicul, a nevoie o lasă nefăcută. Deci se porni și înspre seara ajunse la castelul genarului, ce strălucea în întunericul serii ca o uriașă umbră. El intră în casă. Fata genarului plângea. Dar când îl văzu, fața ei se lumină, cum se însenină o undă de rază. El îi povesti cum înviase. Atunci i-ai zise: De răpit, nu mă poți răpi până ce nu-i avea un cal asemenea cu acela ce l-are tatăl meu, pentru că acela are două inimi. Dar eu am să-l întreb în seara asta de unde și-are calul, ca să poți și tu să capeți unul ca acela. Până atunci însă, pentru ca să nu te afle tatăl meu, eu te voi preface într-o floare. El șezu pe un scaun, iar ea șopti o frază dulce și cum îl sărută pe frunte, el se prefăcu într-o floare roșie închisă ca vișina coapă. I-a puse între florile din fereastră și cânta de veselie de răsuna castelul tatălui ei. Atunci intră și genarul. Veselă, fata mea! Și de ce ești veselă? Întrebă el. Pentru că nu mai este Făt Frumos ca să mă răpească, răspunse ea râzând. Se puseră la cină. Tată, de unde ai calul dumitale cu care umbli la vânat? La ce-ți trebuie să o știi? Zise el, încruntând sprâncenele. Știi prea bine că nu vreau să o știu, decât numai ia ca așa, ca să o știu, pentru că acum nu mai e Făt Frumos ca să mă răpească. Știi tu că nu mă împotrivesc ție niciodată, zise genarul. Departe de aici, lângă mare, șade o babă care are 7 iepe. Ea ține oameni care să-i le păzească un an, cu toate că anul ei nu e decât de 3 zile. Și dacă cineva îi le păzește bine, ea îl pune să-și aleagă drept răsplată un mânz. Iar de nu, îl omoară și pune capul într-un par.
Chiar însă dacă păzește cineva bine iepele, totuși el viclenește pe om, căci scoate inimile din cai toți și le pune într-unul singur, încât cel ce-a păzit alege mai întotdeauna un cal fără inimă, care e mai rău decât unul de rând. Ești mulțumită, fata mea? Mulțumită, răspunse ea zâmbind. Totodată însă, Genarul îi aruncă în față o batistă roșie, ușoară, mirositoare. Fata se uită mult în ochii tatălui său, ca un om care se deșteaptă dintr-un vis de care nu-și mai poate aduce aminte. Ea uitase tot ce-i spusese tatăl său. Însă floarea din fereastră veghea printre frunzele ei ca o stea roșie prin încrețiturile unui nor. A doua zi, Genarul plecă iarăși dis de dimineață la vânătoare. Fata sărută murmurând floarea roșie și făt frumos născu ca din nimica înaintea ei. Ei, știi ceva? O întrebă el. Nu știu nimica, zise ea tristă și punând dosul mâinii pe fruntea ei. Am uitat tot. Însă eu am auzit tot, zise el. Rămâi cu bine, fata mea, în curând ne vom vedea iar. El încălecă pe un cal și dispăru în pustiuri. În arșița aceea dogoritoare a zilei, văzu aproape de pădure un țânțar zvârcolindu-se în nisipul cel fierbinte. Fă-t frumos, zise țânțarul, ia-mă de mă duc până în pădure, că ți-o prinde și eu bine. Sunt împăratul țânțarilor. Fă-t frumos îl duse până în pădurea prin care era să treacă. Ieșind din pădure, trecu iar prin pustiu de-a lungul mării și văzu un rac atât de ars de soare, încât nu mai avea nicio putere să se mai întoarcă înapoi. Fă-t frumos, zise el, aruncă-mă în mare, că ți-o prinde și eu bine. Sunt împăratul racilor. Făt frumos îl aruncă în mare și-și urmă calea. Când înspre sară ajunse la un bordei urât și acoperit cu gunoi de cal. Împrejur gard nu era, ci numai niște lungi țărușe ascuțite, din care șase aveau fiecare vârf câte un cap, iar al șaptelea fără. Se clătinea mereu un vânt și zicea, cap! Cap, cap, cap! Pe prispă, o babă bătrână și zbârcită, culcată pe un cojoc vechi, sta cu capul ei sur ca cenușa în poalele unei roabe tinere și frumoase, care îi căuta în cap. Bine v-am găsit, zise făt frumos. Bine ai venit, flăcăule! Zise baba sculându-se. Ce-ai venit? Ce cauți? Vrei să împaști iepele, poate? Da. Iepele mele pasc numai noaptea. Uite, chiar de-acum poți să pornești cu ele la păscut. Fată, hăi, ia dă tu flăcăului de mâncatul ce i-am făcut eu și pornește-l. Alături cu bordeiul era sub pământ o pivniță. El intră în ea și acolo văzu șapte iepe negre strălucite, șapte nopți, care de când erau nu zăriseră încă lumina soarelui. Ele nechezau și băteau din picioare. Nemâncat toată ziua, el cină ce-i dăduse baba
și apoi, încălecând pe una din iepe, mâna pe celelalte în aerul întunecos și răcoarea nopții. Dar, încet, încet, simți cum se strecoară un somn de plumb în toate vinele lui. Ochii se împăienjeniră și el căzu ca mort în iarba pajiștii. El se trezi pe când se mijea de ziua, când colo iepele nicăieri. El își credea capul pus în țeapă, când vede ieșind dintr-o pădure în depărtare cele 7 iepe alungate de un roi nemărginit de țânțari. Și un glas subțirel îi zise: "Mi-ai făcut un bine? Ți l-am făcut și eu." Era împăratul țânțarilor. Când se întoarse cu caii, baba a început să turbe, să răstoarne casa cu susul în jos și să bată fata, care nu era de vină. "Ce ai, babă?" întrebă Făt Frumos. "Nimica, mi-au venit și mie toane. Asupra ta n-am nimica. Sunt foarte mulțumită." Apoi, intrând în grajd, începu să bată caii țipând: "Ascundeți-vă mai bine, bată-var mama lui Dumnezeu, ca să nu vă mai găsească, ucigă-l crucea și mănânce-l moartea." A doua zi porni cu caii, dar iar căzu jos și dormi până ce mișa de ziua. Disperat era să-și ie lumea în cap, când deodată vede răsărind din fundul mării cei 7 cai mușcați de o mulțime de raci. "Mi-ai făcut un bine, ți l-am făcut și eu." Era împăratul racilor. El mână cai spre casă și văzu iar o priveliște ca în ziua trecută. Însă în cursul zilei, roaba babii se apropie de el și zise încet, strângându-l de mână: "Eu știu că tu ești Făt Frumos. Să nu mai mănânci din bucatele ce-ți fierbe baba, pentru că-s făcute cu somnoroasă. Ți-o-i face eu altfel de bucate." Fata, întrascuns, îi făcu merinde și, înspre seară, când era să plece cu caii, își simți ca prin minune capul treaz. Spre miezul nopții se întoarse acasă, mânând cai în grajd, îi încuie și intră în odaie. Pe vatra cuptorului, în cenușă, mai licureau câțiva cărbuni. Baba sta întinsă pe laiță și înțepenită ca moartă. El gândi că a murit și o scutură. Ea era ca turcul și nu se mișca deloc. El trezi fata ce dormea pe cuptor. "Uite," zise el, "ți-a murit baba." "Aș, asta să moară," răspunse ea suspinând. "Adevărat că acui e ca și moartă." Acui miază noaptea. Un somn amorțit îi cuprinde trupul. Dar cine știe pe la câte răspinte-n stă? Cine știe pe câte căi a vrăjilor umblă? Până ce cântă cu coșii, ea suge inimile celor ce mor, ori pustiește sufletele celor nenorociți. "Da, pătică, mâine ți se împlinește anul. Ia-mă și pe mine cu dumneata, că ți-o-i fi de mare folos. Eu te voi scăpa din multe primejdii pe care ți le gătește baba." Ea scoase din fundul unei lăzi hârbuite și vechi o cute, o perie și o năframă. A doua zi de dimineață îi se împlinise lui Făt Frumos anul. Baba trebuia să-i dea unul din cai și apoi să-l lase să plece cu Dumnezeu. Pe când prânzeau, baba iese până în grajd,
scoase inimile din câte 7 cai, spre a le pune pe toate într-un tretin slab, căruia îi priveai prin coaste. Făt Frumos se sculă de la masă și, după îndreptarea babei, se duse să-și aleagă calul ce trebuia să-și lieie. Caii cei fără inimi erau de un negru strălucit. Tretinul cel cu inimile sta culcat într-un colț pe o movilă de gunoi. "Pe acesta l-aleg eu," zise Făt Frumos, arătând la calul cel slab. "Dar cum? Doamne, iartă-mă! Să slujești tu degeaba?" zise baba cea viclean. "Cum să nu-ți iei tu dreptul tău? Alegeți unul din caiști frumoși, oricare ar fi, na, ți-l dau." "Nu, pe acesta-l voi," zise Făt Frumos, ținând la vorba lui. Baba scrâșni din dinți ca apucată, dar apoi își strânse moara cea hârbuită de gură, ca să nu iasă prin ea veninul ce-i răscolea inima pestriță. "Bine, ia-ți-l!" zise în sfârșit. El se urcă pe cal cu buzduganul de-a umeri. Părea că fata pustiului se ia după urmele lui și zbura ca un gând, ca o vijelie printre volburele de nisip ce se ridicau în urmă. Într-o pădure l-aștepta fata fugită. El o urcă pe cal după dânsul și fugea mereu. Noaptea inundase pământul cu aerul ei cel negru și răcoros. "Mă arde în spate," zise fata. Făt Frumos se uită înapoi. Dintr-o volbură înaltă, verde, se vedeau nemișcați doi ochi de jăratec, a căror raze roșii ca focul ars pătrundeau în rărunchii fetei. "Aruncă peria," zise fata. Făt Frumos o ascultă și deodată în urmele văzură că se ridică o pădure neagră, deasă, mare, înfiorată de un lung freamă de frunze și de un urlet flămând de lupi. "Înainte!" strigă Făt Frumos calului, care zbura asemenea unui demon urmărit de un blestem prin negura nopții. Luna palidă trecea prin nori suri ca o față limpede, prin mijlocul unor vise tulburi și reci. Făt Frumos zbura necontenit. "Mă arde în spate," zise fata cu un geamăt apăsat, ca și când s-ar fi silit mult ca să nu spuie încă. Făt Frumos se uită și văzu o bufniță mare și sură, din care nu străluceau decât ochii roșii, ca două fulgere lănțuite de un nor. "Aruncă cutea," zise fata. Făt Frumos o aruncă și deodată se ridică din pământ un colț sur, drept, neclintit, un uriaș împietrit ca spaima, cu capul atingând în nori. Făt Frumos vâjâia prin aer așa de iute, încât i se părea că nu fuge, ci cade din înaltul cerului într-un adânc nevăzut. "Mă arde," zise fata. Baba găurise stânca într-un loc și trecea prin ea prefăcută într-o funie de fum, a cărui capă dinainte ardea ca un cărbune. "Aruncă năframa," zise fata. Făt Frumos o ascultă și deodată văzură în urmăle un luciu întins, limpede, adânc, în a cărui oglindă bălaie se scălda în fund luna de argint și stelele de foc. Făt Frumos auzi o vrajă lungă prin aer și se uită prin nori. Cale de două ceasuri, pierdută în înaltul cerului, plutea încet, încet, prin albastrul tăriei, miază noaptea bătrână cu aripile de aramă.
Când baba nota zmintită pe la jumătatea lacului alb, Făt Frumos aruncă buzduganul în nori și lovi miază noaptea în aripi. Ea a căzut ca plumbul la pământ și croncăni jalnic de 12 ori. Luna s-a ascunse într-un nor și baba, cuprinsă de somnul ei de fier, se afundă în adâncul cel vrăjit și necunoscut al lacului. Iar în mijlocul lui se ridică o iarbă lungă și neagră. Era sufletul cel osândit al babei. "Am scăpat," zise fata. "Am scăpat," zise calul cu șapte inimi. "Stăpâne," adăugă calul, "tu ai izbit miază noaptea de a căzu la pământ cu două ceasuri înainte de vreme și eu simt sub picioarele mele răscolindu-se nisipul, scheletele înmormântate de volburele nisipului arzător al pustiilor au să se scoale spre a se sui în lună la benchetele lor. E primejdios ca să umbli acum. Aerul cel înveninat și rece al sufletelor lor moarte v-ar putea omorâ. Ci mai bine culcați-vă și eu, până atunci, mă întoarce la mama ca să mai sug încă o dată laptele cel de văpaie albă al sânului ei, pentru ca să mă fac iar frumos și strălucit." Făt Frumos îl ascultă. Se dete jos de pe cal și-și așternu mantaua pe nisipul încă fierbinte. Dar ciudat, ochii fetei se înfundaseră în cap, oasele și închieturile feței îi ieșiseră afară, pielița din oacheșă se făcuse vânătă, mâna grea ca plumbul și rece ca un sloi de gheață. "Ce ții?" o întrebă Făt Frumos. "Nimica, nu-mi-i nimica," zise ea cu glasul stins și se culcă în nisip, tremurând ca apucată. Făt Frumos dădu drumul calului, apoi se culcă pe mantaua ce și-o așternuse. El adormi. Cu toate acestea, îi părea că nu adormise. Pielițele de pe lumina ochiului i se roșise ca focul și prin el părea că vede cum luna cobora încet, mărindu-se spre pământ, până ce părea ca o cetate sfântă și argintie, spânzurată din cer, ce tremura strălucită, cu palate înalte, albe, cu mii de fereste trandafirii, și din lună cobora la pământ un drum împărătesc, acoperind cu prund de argint și bătut cu pulbere de raze. Iar din întinsele pustii se răscoleau din nisip schelete înalte, cu capete seci de oase, învălite în lungi mantale albe, țesute rar din fire de argint, încât prin mantale se zăreau oasele albite de uscăciune. Pe frunțile lor purtau coroane făcute din fire de raze și din spini auriți și lungi. Și încălicați pe scheletele de cai, mergeau încet, încet, în șiruri lungi, dungi mișcătoare de umbre argintii. Și urcau drumul lunii și se pierdeau în palatele înmărmurite ale cetății din lună, prin a căror ferestre auzeau o muzică lunatecă, o muzică de vis. Atunci îi se păru că și fata de lângă el se ridică încet, că trupul ei se risipea în aer, de nu rămâneau decât oasele, că inundată de o manta argintie, apuca și ea calea luminoasă ce ducea în lună. Se ducea în turburea împărăția umbrelor, de unde venise pe pământ, momită de vrăjile babei. Apoi pielița ochilor lui se înversi, se înnegri și nu mai văzu nimica. Când deschise ochii, soarele era sus de tot. Fata lipsea și aievea.
Dar în pustiul arid necheza calul frumos, strălucit, îmbăiat de lumina aurită a soarelui, pe care el acum o vedea pentru întâia oară. Văd frumos se avântă pe el și în răstimpul câtorva gânduri fericite ajunse la castelul încolțit al Genarului. De asta dată, Genarul vâna departe cale de 7 zile. El o luă pe fată pe cal dinaintea lui. Ea-i cuprinse gâtul cu brațele ei și-și ascunse capul în sânul lui, pe când poalele lungi ale hainei ei atingeau din zbor nisipul pustiei. Mergeau așa de iute, încât îi se părea că pustiul și valurile mării fug, iar ei stau pe loc. Și numai încet se auzea motanul miunând din câte 7 capetele. Pierdut în păduri, Genarul își aude calul nechezând. "Ce e?" întrebă. "Făt frumos să-ți fură fata," răspunse calul năzdrăvan. "Putea vom ajunge la ei?" întrebă Genarul mirat, pentru că știa că l-o omorâse pe făt frumos. "Nu, zău," răspunse calul, "pentru că am călecat pe un frate al meu care are 7 inimi, pe când eu n-am decât 2. Genarul își înfipse pintenii adânc în coastele calului, care fugea scuturându-se ca o vijelie. Când îl văzu pe făt frumos în pustiu, zise calului său: "Spune frățâne tău să-și arunce stăpânul nori și să vină la mine, că l-oi hrăni cu miez de nucă și l-oi adăpa cu lapte dulce." Calul Genarului îi necheză frățâne său ceea ce îi spusese, iar frate său i-o spuse lui Făt Frumos. "Zi, frățânii tău," zise Făt Frumos calului său, "să-și arunce stăpânul în nori și l-oi hrăni cu jăratec și l-oi adăpa cu pară de foc." Calul lui Făt Frumos o necheză asta frățâne său și acesta zvârli pe Genarul până în nori. Norii cerului înmărmuriră și se făcură palat sur și frumos, iar din 2 gene de nouri se vedeau 2 ochi albaștri ca cerul, ce răpezeau fulgere lungi. Erau ochii Genarului, exilat în împărăția aerului. Făt frumos domoli pasul calului și așeză pe fată pe acel alt tătâne său. O zi încă și ajunseră în mândra cetatea împăratului. Lumea-l crezuse mort pe Făt Frumos și de aceea, când se împrăștie faima venirii lui, ziua-și muie aerul în lumină de sărbătoare și oamenii așteptau murmurând la faima venirii lui, cum vuiește un lan de grâu la suflarea unui vânt. Dar ce făcuse oare în vremea aceea Ileana, împărăteasă? Ea, cum plecase Făt Frumos, s-a închis într-o grădină cu înalte ziduri de fier și acolo, culcându-se pe pietre reci, cu capul pe un bolovan de cremene, plânse într-o scaldă de aur așezată lângă ea, lacrimi curate ca diamantul. În grădina cu multe straturi, neudată și necăutată de nimeni, născură din pietriș sterb, din arșița zilei și din secăciunea nopții, flori cu frunze galbene și cu o culoare stinsă și tulbure, ca tulburii ochii ai morților, florile durerii. Ochii împărătesei Ileana, orbiți de plâns, nu mai vedeau nimica, decât îi se păreau numai că în luciul băii, plină de lacrimile ei, vedea ca în vis chipul mirelui iubit. Ci ochii ei, 2 izvoare secate, încetaseră mai vărsa lacrimi. Cine o vedea cu părul ei galben și lung, despletit și împrăștiat ca creții unei mantii de aur pe sânul ei rece? Cine ar fi văzut fața ei de o durere mută, săpată cu dalta în trăsăturile ei, ar fi gândit că e o înmărmurită zâna undelor,
culcată pe un mormânt de prunt. Dar cum auzi vuietul venirii lui, fața ei se însenină, ea luă o mână de lacrimi din baie și stropi grădina. Ca prin farmec, florile galbene ale aleilor de arbori și ale straturilor se înverziră ca smaraldul. Florile triste și tulburi se înălbiră ca mărgăritarul cel strălucit și din botezul de lacrimi luară numele Lăcrămioare. Împărăteasa cea oarbă și albă umblă încet prin straturi și culese în poale o mulțime de lăcrămioare, pe care apoi, așternându-le lângă baia de aur, făcu un pat de flori. Atunci intră Făt Frumos. Ea s-aruncă la gâtul lui, însă amețită de bucurie, ea nu putu decât să îndrepte asupra-i ochii să-i stingi și ori cu care ar fi vrut să-l soarbă în sufletul ei. Apoi ea îl luă de mână și îi arătă baia de lacrimi. Luna limpede înflorea ca o față de aur pe seninul cel adânc al cerului. În aerul nopții, Făt Frumos își spălă fața în baia de lacrimi, apoi, învălindu-se în mantaua ce țesuse din raze de lună, se culcă să doarmă în patul de flori. Împărăteasa se culcă și ea lângă el și visă în vis că Maica Domnului desprinsese din cer două vinete stele ale dimineții și le așezase pe frunte. A doua zi, deșteptată, ea vedea. A treia zi se cunună împăratul cu fata Genarului. A patra zi era să fie nunta lui Făt Frumos. Un roi de raze venind din cer a spus lăutarilor cum horesc îngerii când se sfințește un sfânt și roiuri de unde răsărind din inima pământului le-a spus cum cântă ursitorile când ursesc binele oamenilor. Astfel, lăutarii măestriră hore înalte și urări adânci. Trandafirul cel înfocat, crinii de argint, lăcrămioarele sure ca mărgăritarul, mironosițele, viorelele și florile toate se adunară, vorbind fiecare în mirosul ei, și ținură sfat lung cum să fie luminile hainei de mireasă. Apoi, încredințară taina lor, unui curtenitor flutur albastru, stropit cu aur. Acesta se duse și flutură în cercuri mult deasupra feței miresii când ea dormea și-o făcu să vadă într-un vis luciu ca oglinda cum trebuia să fie îmbrăcată. Ea zâmbi când se visa atât de frumoasă. Mirele își puse cămașa de tort de raze de lună, brâu de mărgăritare, manta albă ca ninsoarea. Și se făcu nuntă mândră și frumoasă, cum n-a fost alta pe fața pământului. Și-au trăit apoi în pace și în liniște, ani mulți și fericiți. Iar dacă o fi adevărat ce zice lumea, că pentru feții frumoși vremea nu vremuiește, apoi poate că or fi trăind și astăzi.